În 1978, chiar de majoratul meu, m-a luat singur și o să stai jos să spun ceva până nu-ți vin invitații. Și mi-a spus cum a picat prizonier în Rusia și mi-a zis: ai grijă că deja ai 18 ani, ce vorbești, răspunzi. Eu spun totul ce s-a întâmplat. Și mi-a spus, în 1978, când am împlinit 18 ani, mi-a explicat cu deamănuntul. Deci, în 44, fiind în război, în prima linie, în armata română lui Antonescu, cum fiind în linia întâi, am împușcat aproape un pluton de ruși și a mai rămas numai comandantul lor, un băiat tânăr de vreo 26-27 de ani, și tata fiind trăgător de elită și cu gradul de sergent în armata română, rar când dădea greș. Și au tras 2 rafale pe lângă coasta locotenentului rus și una lângă cap. Și când au văzut că nu l-au împușcat, i-au strigat pe rusește. Tata cunoștea 4 limbi: germană, maghiară, română și rusește, învățat în școală. Și au strigat pe rusește: ridică-te și fugi, că nu te împușcă. Atunci locotenentul nu a mai fugit nici în zigzag, nimic. Abia îi se vedeau picioarele cum atingea pământul și l-au lăsat să fugă. După 48 de ore au picat prizonieri și i-au urcat în niște tatre de astea unde se urcă vitele și un capitan rus, fiind beat, mi-a spus: i-a pus pistolul în tâmplă. Și atunci s-a uitat numai peste oblon și a spus: fiule, m-am uitat numai unde pic în șanță. Și atunci un locotenent, care după aia a aflat că e cel la care i-a strigat, și a zis: lăsați tot și capitan, nu acum, mai târziu. Și atunci a luat pistolul și s-a întors în cealaltă parte, l-a pușcat pe altul. Și locotenentul l-a dat jos din mașină și așa s-au cunoscut. Și în 1967 a venit din Rusia și l-a căutat pe tata acasă. Stăteam jos în călanul vechi, în colonii, și a venit cu fetița lui, pe nume Tania, și-ați în minte, avea 8 ani și aveam 7 ani. Și au început să-și povestească amintirile și cum nici el nu mai spera. Mi-a și zis: face, băi copile, face, mă mir că am ajuns, deci în 78 când mi-a zis face, mă mir că am ajuns să fac și eu o familie. Nu credeam că mai scap de acolo. Mi-a povestit atunci când a picat prizonier, i s-a spus că 3-4 luni să nu-și taie unghiile deloc, că dacă își taie unghiile îl împușcă. Și a zis că dacă știam că ce-mi fac, nu le tăiam și ea, că mă împușca și terminam cu viața, da. S-a gândit că poate totuși mai e o speranță. Și l-au legat cu urele de piele și i-au smuls unghiile cu patentul la mâna dreaptă, la toate 5 degetele. A leșinat, au urinat pe el de durere și atâta l-au bătut și schințit de l-au făcut să semneze că e criminal de război. Asta mi le-a spus în 1978 de ziua mea. Ați avut și mama deportată. Da, pe mama au luat-o de acasă, din pat. Abia am împlinit 18 ani și au dus-o la Deva și de acolo i-au îmbarcat și i-au dus în Rusia la munca zilnică. Și au stat 5 ani de zile în Rusia. Au lucrat la mină. Și mama mi-a povestit, și lui sora mea de fapt, că li se făceau injecții să nu aibă ciclu, ca să lucre zilnic și duminica și sâmbătă și vai de capul lor a fost. Și în 68, eram pe clasa a doua, țin minte, au cumpărat tata un televizor în rate de la magazin și deja știam să citesc, sora mea avea 10 ani sau 11, era clasa a 5-a sau a 6-a și duminica dimineața dădeau filme rusești
la televizor și după ne-am trezit că vinea și închidea televizorul și ne dădea câte 5 lei la fiecare să mergem la cinematograf, că nu suporta limba rusă. Prin ce-o trecut să-l și cred.